Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus și Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare în acest semn zodiacal. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul lunii este ceva mai intens, pentru că în intervalul 3-4 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi mai emotivi, mai sensibili și cumva mai conectați la tot ce are legătură cu planul subconștient al vieții voastre. Emoțiile vor scormoni acolo, chestiuni care au legătură cu trecutul vostru, cu amintiri, experiențe, evenimente din trecutul vostru care vor fi scoase la suprafață la începutul lunii, iar acest lucru poate crea o stare de disconfort, pentru că ele vă vor ajuta să vă reidentificați rănile pe care le-ați dobândit de-a lungul vieții voastre. Nu este un proces extrem de ușor, nu este un proces plăcut, dar este un proces care ajută foarte mult în planul acesta al evoluției. De aceea ar fi benefic pentru voi să vă dați voie să simțiți efectiv și să înțelegeți de ce simțiți lucrurile așa cum le simțiți, cât de intensă este durerea, suferința sau pur și simplu starea de disconfort, astfel încât să identificați cât mai precis cauza, ca ulterior să puteți merge și să vindecați sau să luați măsurile necesare pentru a remedia această situație. Este benefic pentru voi de asemenea să vă faceți așa un soi de reconstrucție a chestiunilor pe care doriți să le materializați în viața voastră de zi cu zi. Nodul nord, care a fost până de curând în semnul vostru zodiacal, v-a pus în contact, sau cel puțin a încercat energia aceasta să vă pună în contact cu scopul vostru, cu menirea voastră, cu acele chestiuni care să vă scoată din zona voastră de confort și care să vă pună pe linia voastră de destin. Dacă ați ținut cont de aceste energii, cu siguranță începutul lunii nu se va simți chiar atât de intens. Pentru cei dintre voi care poate ați neglijat pe durata tranzitului nodului nord prin semnul vostru zodiacal lecțiile oferite de această energie, e bine, acum se poate resimți acest moment ca un punct critic al vieții voastre, da? La modul, Doamne, ce fac de aici încolo cu viața mea, da? Să se instaleze ca un fel de stare de panică, da? Nu mă refer aici la atacuri de panică, nu mă refer la chestiuni dramatice, ci pur și simplu în plan subconștient să se trezească extrem de puternic aceste întrebări legate de drumul vostru în viață, de parcursul vostru, de scopul vostru, de menirea voastră.
Și atunci este benefic să acordați atenție acestor chestiuni pe care le veți simți la începutul lunii, astfel încât să deveniți mai conștienți de ceea ce aveți de făcut. Totodată, pe data de 4 februarie, Venus, planeta iubirii, planeta banilor, a relațiilor, a creativității, se va muta în semnul vostru zodiacal. Ei bine, acest lucru aduce posibilitatea de a revigora relațiile din care faceți parte, de a le anima, dar atenție, pentru că acest lucru poate aduce la pachet și o doză destul de mare de impulsivitate, de repezeală, de nerăbdare, de nervozitate în tot ceea ce doriți să întreprindeți în raport cu cei din jurul vostru. Venus guvernează inclusiv relația cu copiii, așa că pentru cei dintre voi care aveți copii, mare atenție la modul în care vă dozați partea de nervi în raport cu aceștia, fiindcă s-ar putea să fiți ceva mai incisivi, mai agitați. Da, iar acest lucru să se răsfrângă asupra celor mici sau a adolescenților, acolo unde este cazul, și practic relațiile să se aprindă și să fie mai conflictuale. Deci mare atenție, bine? Mijlocul lunii pentru voi poate aduce posibilitatea de a ieși în evidență mai mult în cercurile sociale din care faceți parte. Fie ajungeți să participați la anumite evenimente mondene, fie sunteți invitați în diferite contexte unde există mai multe posibilități de a cunoaște oameni noi. Acest lucru, atenție, că poate provoca diverse discuții cu partenerul de cuplu, pot apărea episoade de gelozie, pot apărea tot felul de suspiciuni, de discuții în contradictoriu vis-a-vis de acest lucru, pentru că puteți avea tendința de a neglija emoțiile partenerului acolo unde este cazul, acolo unde cei dintre voi vă aflați într-o relație. Iar acest lucru să creeze o stare de tensiune între voi, da? Voi să vă simțiți în lumina reflectoarelor, să vă simțiți apreciați de cei din jurul vostru și să vă bucurați de această energie. Între timp, partenerul să se simtă cumva eclipsat sau să se simtă ca și când nu-i oferiți suficientă atenție, suficient timp, și acest lucru să creeze diferite discuții între voi. Așadar, fiți atenți la modul în care gestionați până la urmă aceste oportunități care vin către voi, atâta timp cât ele sunt dozate așa cum trebuie și nu vă duceți într-o zonă de exces, da? Este ok pentru stima voastră de sine, pentru încrederea în sine și tot așa. De asemenea, este important pentru voi să țineți cont de modul în care acționați în perioada următoare, fiindcă puteți acționa în baza emoțiilor, iar acest lucru să nu fie tocmai inspirat. Faceți tot posibilul să treceți, să filtrați un pic emoțiile și prin partea de rațiune, astfel încât acolo unde trebuie luate niște decizii importante care au legătură cu viitorul vostru, cu studiile, cu relația cu cei din jurul vostru, da? Să fie luate în cunoștință de cauză, nu în baza unor impulsuri de moment. De asemenea, pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație, se pot crea contexte potrivite prin intermediul cărora voi să ajungeți în locuri și la anumite evenimente unde puteți cunoaște oameni noi, însă, din punct de vedere emoțional, voi nu sunteți tocmai bine sau nu sunteți vindecați de ceva din trecutul vostru, da? Iar acest lucru vă bântuie și nu vă permite cumva să vă deschideți total către noi oportunități în plan amoros. Iar acest lucru se simte de către cei din jurul vostru și vor avea tendința să bată în retragere. Prin urmare, dacă aveți dorința de a cunoaște pe cineva nou, dacă aveți dorința de a vă întemeia o relație, atunci este benefic să lucrați puțin mai mult cu voi înșivă și să conștientizați de ce anume vă este frică sau ce nu vă permite să vă deschideți cu totul înspre o relație nouă, da? Încercați un pic să reflectați asupra acestui fapt. Pentru cei dintre voi care au copii, dar copii mari, da? Adolescenți,
Mare atenție la modul în care gestionați relația cu aceștia, pentru că pe mijlocul lunii pot apărea destul de multe tensiuni, ocazii de conflicte. Poate că, nu știu, ajung să fie aceștia în anumite contexte, anumite anturaje care pentru voi ca și părinți creează stres, da? Vă creează o stare de panică, nu știți exact unde sunt, ce fac, e bine acolo, nu e bine acolo, să nu pățească ceva, da? Manifestări ușor teribiliste din partea acestora, mai rebele, mai pe dorința aceasta de afirmare, de impunere. Iar acest lucru să creeze așa o stare de tensiune între voi și aceștia. Încercați pe cât posibil să vă temperați și să alegeți calea de mijloc, da? Să nu-i îngrădiți cu totul, pentru că atunci vor fi tentați să facă chestiuni ca să vă demonstreze că ei de fapt fac ceea ce vor, da? Sau să facă chestiuni fără ca voi să știți și cine știe în ce contexte să ajungă. Deci încercați să ajungeți cumva într-o zonă de mijloc cu ei, astfel încât să îi mulțumiți și pe ei, dar să fiți și voi mulțumiți cu ceea ce știți despre aceștia. Finalul de lună este unul care își mută atenția exclusiv în plan social. Poate că veți simți nevoia mult mai mult să fiți prezenți în cadrul grupurilor din care faceți parte, să mergeți la evenimente mondene, să cunoașteți oameni noi, să vă gândiți mai clar la obiective pe termen mediu și lung, să vă gândiți mult mai mult la modul în care investiți banii pe care poate i-ați strâns până acum, sau să vă gândiți la noi modalități prin intermediul cărora puteți investi o anumită sumă de bani. Este o perioadă bună în care să vă faceți un plan de acțiune legat de zona financiară a vieții voastre. Poate să inițiați chiar anumite colaborări din acest punct de vedere, care ulterior să vă sporească planul financiar, să vă înconjurați de oameni de la care să aveți ce învăța din punct de vedere profesional, oameni care chiar să vă sfătuiască în zona aceasta material-financiară. Totodată este un moment bun în care să vă exercitați partea de creativitate, da? Să vă dați voie să fiți mai creativi, să aveți curajul de a vă exprima mai creativ, să aveți curajul de a vă expune mai mult ideile sau talentele în cadrul grupurilor sociale din care faceți parte. Fie că vorbim de colegii de la muncă, fie că vorbim de prieteni de acasă, fie că vorbim de oamenii cu care aveți în comun poate anumite hobby-uri, anumite pasiuni. Indiferent despre ce este vorba, important este să vă arătați așa cum sunteți în fața celorlalți, pentru că nu știți niciodată de unde poate apărea o ofertă fulger care să vă pună foarte mult în valoare sau care să vă ajute să vă dezvoltați și mai mult un anumit talent pe care îl aveți, o anumită abilitate pe care o aveți. Deci se pot crea contextele potrivite prin intermediul cărora voi să vă puteți dezvolta și mai mult partea aceasta de talent, da? În care să excelați ulterior și, bineînțeles, acestea vor contribui la stima de sine și la încrederea de sine. Acestea vă vor da curaj să mergeți mai departe și să poate să dezvoltați și mai mult o afacere pe care o aveți deja sau un proiect la care vă gândiți sau să aprofundați și mai mult ceva care vă pasionează și tot așa. Important este să vă dozați un pic această energie specifică vouă, astfel încât să nu acționați pripit, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Berbec în luna februarie. Dragilor, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, însă, înainte de acest lucru, am aici o cărticică mică, da? Cu citate despre iubire. Având în vedere că februarie este luna iubirii, am să citesc la fiecare zodie și un mesaj pentru voi, astfel încât să vă îmbogățiți până la urmă viața cu ceva frumos. Și la voi am reușit și am deschis la un citat din Goethe. Acesta este adevăratul anotimp al iubirii. Atunci când credem că doar noi putem iubi, că nimeni nu a mai putut vreodată să iubească și că nimeni vreodată nu va mai putea iubi astfel.
La voi oricum în februarie este despre iubire, având în vedere că planeta iubirii vă tranzitează semnul zodiacal. Așadar, acest citat foarte drăguț vine, da, să vă încurajeze, practic, să vă abandonați și mai mult în brațele iubirii. Haideți să vedem acum ce mesaj sau ce mesaje au cărțile oracol pentru voi, dragii mei, în luna februarie. Am ales niște carduri cu niște mesaje foarte frumoase, dar care sunt foarte mari și mi-e un pic greu să le amestec. Așa că voi extrage eu... Wow! În această imagine apare luna și simbolul peștilor. Îmbrățișez schimbarea cu multă grație, da? Poate că unii dintre voi aveți legătură și cu energia zodiei pești, fie aveți elemente astrologice importante în harta natală în acest semn zodiacal, fie aveți pe cineva apropiat care are componente din acest semn zodiacal, poate ar fi bine să urmăriți și videoul aferent. Ideea este că aveți nevoie să vă permiteți să îmbrățișați schimbarea, dar cu multă grație, cu multă eleganță, cu multă, până la urmă, cu deschidere, da? Dragilor, acestea sunt mesajele pentru voi în luna februarie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!